Grădinița maghiară din S. Nicolae Mare și-a deschis larg ușile pentru părinți, în cadrul evenimentului tradițional Ziua Porților Deschise. Evenimentul, care se organizează de 17 ani, este o ocazie pentru părinți de a vedea din interior activitățile zilnice și oferta educațională a grădiniței. Părinții prezenți au avut șansa nu doar de a descoperi oferta educațională a grădiniței, dar și de a trăi experiența pe care copiii lor o au în fiecare zi în cadrul instituției. În acest mod, au avut ocazia să înțeleagă mai bine metodele de învățare și activitățile zilnice care contribuie la dezvoltarea și creșterea copiilor lor. Cucule, să-mi spui acum câți ani voi trăi? Eu astăzi am desemnat o poveste mai lungă, dar mine dragostea nu pleacă și nu se oprește niciodată. Eu am văzut că mielul atunci când pleca undeva în spate, într-o trupă și era acoperit în permanență, ca pericolul să nu vină, era în permanență acoperit de o turmă de licurici. Era ceva ce el n-a mai văzut niciodată, erau plini de lumină, era fascinant pentru el să-i vadă. Și atunci, de asta își dorea să nu mai plece. Știa foarte mult că părintele ciobanul iubește foarte mult și asta rămâne, adică deși plecăm de acasă, e aici în voi, dragostea aia care bate și bate prin copiii noștri. Eu astăzi am desenat cucul care stă în copac, fetița care culege flori cu mult drag și oițele care pasc iarbă grasă. Mulțumesc! Și eu mulțumesc, da? Bravo, cine urmează? Păiți foarte mult, foarte mult totul și cum e de iarbă, pe cel, un pic de soare, ceva, și pe seria de plutut așa, a primăvei. Cucul n-a avut asta. Mulțumesc! Mulțumesc! O bunică să fie părerea despre activitatea de grădiniță. Mulțumim! Am foarte multe emoții, ne aduc aminte de când s-a născut anume, sunt foarte mândră de dumneavoastră, mulțumită de dumneavoastră. Mulțumim de colectivitatea. Colectivitatea dumneavoastră. Îmi pare foarte rău că a plecat anul de aici. Și nouă ne pare că da. Foarte rău. Am fost de două ori pentru dumneavoastră. M-am fost foarte impresionată de tot ceea ce faceți cu grupul dumneavoastră, pentru toți copiii, nu pentru numai pentru Andy, nu mă refer la Andy, pentru toți copiii, cum ați lucrat, cum mi-ați adus la punctul care sunt acum. Ce să vă spun? Sunteți minunați cu tot grupul care sunteți dumneavoastră. Educația este ca și eleganța, dacă nu o ai, nu te poți preface. Există două tipuri de oameni. Cu unii îți pierzi timpul, iar cu ceilalți pierzi noțiunea timpului. Și noi cred că astăzi am pierdut noțiunea timpului și vă mulțumesc încă o dată. Evenimentul Ziua Porților Deschise continuă să fie un punct de referință în comunitate, subliniind angajamentul grădiniței maghiare de a oferi un mediu de învățare de calitate bazat pe deschidere și comunicare cu părinții.